Salut! Bine ai venit în episodul 3 al webinarului Iubirea de sine. De această dată vom vorbi despre începuturile iubirii de sine. Care sunt felurile în care iubirea de sine se construiește? Care este felul în care ea se cultivă? Și cum anume putem ajunge la o disciplină a iubirii de sine? Un prim pas în crearea iubirii de sine este capacitatea ta de a crea o listă de obiective. Capacitatea ta de a ținti către ceea ce ți este drag în sufletul tău. Ceea ce este special în legătură cu această listă de obiective este faptul că ea nu conține lucruri pe care urmează să le faci. Ea nu conține lucruri pe care urmează să le ai. Nu este o listă de acțiuni, nici măcar o listă de destinații, fie că sunt ele geografice, fie că sunt referitoare la inventarul tău, la ceea ce tu dorești să obții ca și obiect real în mâna ta, în viața ta, casă, mașină, business. Această listă de obiective conține feluri de a fi. Conține felurile în care tu dorești să devii. Ea are 3 categorii. Feluri de a fi pe termen scurt, pe care tu dorești să le obții în luna următoare. Într-o zi, 2, 3, poate 2 săptămâni sau chiar o lună. A doua conține o listă de feluri de a fi pe care tu dorești să le obții pe termen lung, însemnând între o lună și un an, sau poate finalul anului în care te afli. Cea de-a treia secțiune conține feluri de a fi pe care tu dorești să le devii pe termen lung, 3-5 ani, poate chiar un deceniu. Am să-ți dau exempluri de feluri de a fi. Unul dintre primele exemple este iubire, liniște, încredere, abundență, calm, putere, înțelepciune, conectare, creativitate, determinare, conciziune. Pune pe acea listă ceea ce dorești, începând cu lucrurile care sunt, feluri de a fi care sunt cele mai necesare acum și continuând cu feluri de a fi care dorești să le obții pe termen lung. Te provoc să te oprești chiar acum, pentru că este necesar să creezi acea listă. Această listă ne va folosi în procedura care urmează. Dă în acest moment pauză acestui episod și scrie lista cu feluri de a fi. Creează-ți lista ta de obiective cu omul care vrei să devii. Ți-ai scris lista? Bine ai venit înapoi. Vom trece la pasul 2. Unul dintre cele mai importante lucruri în legătură cu pasul 2 este că în interiorul lui tu vei dezvolta capacitatea de a spune nu activităților care nu te reprezintă, de a spune nu emoțiilor pe care nu le dorești. Este capacitatea ta de a spune nu, în general, oamenilor. În momentul în care dezvolți capacitatea de a spune nu, atunci vei putea să-ți reorientezi, să-ți realoci timpul pe care tu l-ai în viața ta și mai mult vei putea să fii decisiv în legătură cu ceea ce este important pentru tine, ceea ce te reprezintă sau nu. Capacitatea ta de a spune nu este sursa din care se naște respectul de sine. În momentul în care practici această disciplină, tu vei putea să te conectezi cu tine însuți și cu ceea ce este important pentru tine pe baza listei pe care ai definit-o mai devreme. Acest fel de a spune nu are special faptul că este o disciplină pe care tu urmează să o dezvolți în viața ta, determinând cel puțin 3 ocazii zilnice în care să o practici, ca orice disciplină, indiferent că vorbim de alergat, că vorbim de enduranță sau de capacitatea ta de a avea un corp bine nutrit sau chiar atletic. Acestea sunt discipline. O disciplină se dezvoltă prin lucru persistent la acel obiectiv. Din experiența ta, te poți conecta cu faptul că dacă te duci la sală o dată pe an, tu nu vei avea corpul pe care îl dorești pentru tot restul anului. Te poți conecta cu faptul că dacă tu dorești să bați un anumit record la capitolul alergat, nu este suficient să alergi o singură dată și acel record se va îndeplini. În spatele
fiecare lucru din viața ta stă un sistem disciplinat. Suntem oameni disciplinați indiferent că știm sau nu. Suntem oameni disciplinați indiferent că disciplinele noastre sunt conștiente sau nu. Chiar în momentul ăsta ai o anumită disciplină în felul în care stai pe scaun sau felul în care urmărești acest videoclip. Corpul nostru are disciplină în legătură cu unghiurile pe care noi le avem între oasele noastre sau în sistemul nostru muscular. Ai o anumită disciplină în care te încalți și te descalți. Ai o anumită manieră în care mănânci sau pui lucrurile în frigider. Ai o anumită disciplină în felul în care comunici cu oamenii și felul în care formezi prieteniile. Disciplina există. Urmează să conștientizezi care din disciplinele tale sunt favorabile și mai mult, care dintre ele te duce către lista ta de obiective și îndeplinirea ei. Practică puterea de a zice nu. Dă-ți voie să te calibrezi permanent cu lista ta de obiective și să te întrebi: dacă mă implic în această activitate în care am fost invitat de oamenii din jurul meu, se va îndeplini lista mea de obiective? Dacă sunt invitat într-o ceartă sau într-o discuție polemică, în contradictoriu, voi fi capabil să-mi îndeplinesc obiectivul numit fericire, calm, conectare? Acolo va apărea puterea ta de decizie. Puterea ta de a da la o parte lucrurile care nu te reprezintă. Pasul 3. Timp liber cu tine. Unul dintre lucrurile cele mai importante din agenda ta este cel în care te adaugi pe tine însuți. Dă-ți voie să te ai în propria agendă, să pui acolo timp de calitate cu tine. În agenda mea personală am cel puțin o oră jumate cu propria mea persoană. Un moment în care stau și mă deconectez, mă duc în natură, alerg, citesc, poate mă uit la un film, poate fac o baie lungă. Te provoc să-ți rezervi timp cu tine pe care să-l onorezi zi de zi. În momentul în care tu ți oferi timp cu tine, apare capacitatea ta de a-ți gestiona viața respectabil, răsplătind personajul principal din viața ta. A nu avea timp cu tine e ca și cum muncești pentru cineva și nu ești plătit. Felul în care te provoc să te plătești pe tine însuți este creând în viața ta o anumită disciplină de a petrece tu cu tine timp în care să te iubești. Te provoc să pui în agenda ta un interval de timp și să dezvolți capacitatea ta de a onora acel timp zi de zi. După cum observi, din punctele 1, 2 și 3, viața ta începe deja să capete o notă diferită. Viața ta începe să fie orientată, să ai claritate. Având o listă de obiective, tu știi exact înspre ce te îndrepți. Având clar lucrurile pe care le dorești, vei ști exact ceea ce nu-ți dorești. Și în acest fel vei putea să zici nu acelor lucruri. Mai mult, vei avea capacitatea de a te răsplăti pentru faptul că ești un om disciplinat, că ești un om care știe ce dorești, un om clar, și vei pune în agenda ta acele lucruri. Vei crea timp de calitate cu propria persoană. Pasul 4. Ajustarea anturajelor. Unul dintre lucrurile pe care le vei observa imediat ce creezi o listă de obiective este că vei începe să te desprinzi de anturajele în care acele obiective nu pot fi atinse, sunt puse în pericol sau mai mult sunt sabotate. Ajustarea anturajelor este o binecuvântare. Este un proces normal. Feluri de a fi pe care tu le ai chiar acum pe lista ta de obiective sunt pe acea listă de obiective pentru că în preajma ta nu conții încă oamenii care au acele feluri de a fi. Pentru a putea fi un om fericit, este necesar să ai un model de fericire. Dacă a fi fericit este pe lista ta de obiective chiar acum, înseamnă că tu nu trăiești încă acel fel de a fi. Înseamnă că urmează să găsești în viața ta o persoană care pentru tine este o autoritate la capitolul numit fericire. O persoană la care să poți lua un exemplu, pe care să o poți urma, care să te inspire cu capacitatea ei de a fi fericită. Oamenii din lista felurilor tale de a fi încă nu sunt prezenți în viața ta. Ei urmează să fie adăugați. Ei urmează să fie explorați. Aceștia sunt oamenii cu care urmează să te împrietenești, să ai relații și să creezi lucruri de proporții. Există 4 comportamente posibile la oamenii din anturajul tău. În momentul în care tu devii o persoană care își conduce viața cu suveranitate, țintind către felurile de a fi importante pentru tine.
Oamenii pot reacționa în 4 feluri diferite. 1. Oamenii pot fugi. În momentul în care schimbi disciplina, să spunem, nu mai ieși în fiecare seară cu prietenii la pub, te vei îndepărta de acei oameni și ei vor dispărea, nu vă mai conectează nimic. Oamenii aceia se vor retrage sub diferite pretexte. Te-ai schimbat, nu mai conectezi cu tine, nu mai avem activități în comun, nu mai putem fi prieteni. Al doilea este oamenii vin către tine, ei curg către tine. Aceștia sunt oamenii care văd în tine următorul lor nivel. Ei îți vor spune, mă conectez cu cine ai devenit, învață-mă, arată-mi, cum anume faci asta. Acel tip de oameni se va apropia de tine și veți întări calitatea și nivelul de conectare al relației voastre. Un alt tip de oameni este tipul cometă. Oamenii care intră în spațiul tău, din necunoscut, aveți împreună 2-3 experiențe și apoi dispar. Acești oameni sunt acolo pentru a-ți oferi fugitiv niște experiențe care să te sprijine pe drumul tău. Vom învăța într-unul din episoadele următoare cum anume poți aprecia fiecare experiență din viața ta ca fiind atrasă de tine în propria ta viață. Al 4-lea tip de oameni sunt oamenii care sunt tangențiali vieții tale. Ei ajung la granița vieții tale, sunt pe care să intre și renunță în ultim moment. Sunt genul de oameni care nu te conectezi chiar dacă ai setat o întâlnire de 3-4 ori. Aceștia sunt oamenii care în viața ta se află în următoarea situație. Tu intri pe o ușă, ei vor ieși pe cealaltă. Sunteți ca soarele și luna, în continuă urmărire. Poți renunța la ideea că acești oameni e necesar să intre în viața ta sau poți să creezi răbdarea că atunci când va fi momentul, ei se vor apropia. Ajustarea anturajelor îți oferă o capacitate enormă de a dezvolta în lumea ta iubirea necesară creșterii la nivelul următor. Provocarea mea pentru tine este ca în rubricele de sub acest videoclip să începi să creezi lista ta de obiective, să-ți oferi capacitatea de a dezvolta respect de sine prin respingerea acelor activități care nu te reprezintă și apoi de a clădi capacitatea ta de a-ți oferi timp de calitate cu tine însuți. Mai mult, capacitatea ta de a accepta că anturajele tale se vor ajusta de la sine sau în mod intenționat de către tine. Cu aceasta încheiem acest al 3-lea episod. Îți mulțumesc din suflet pentru participarea ta, te provoc să acorzi listei tale de obiective cea mai mare seriozitate. Aceea este viața ta în următorii ani. Îți mulțumesc, îți doresc o zi superbă, ne vedem în episodul viitor în care vom avea o discuție despre non-iubirea de sine. La revedere!